Stai, mă. Nu-i da pe telefon! Ia. Udă-l, mă. Ia o să te ud în pula mea. Ai văzut? Ia pe pe Prietena mi se Face iponomie. Popomia, am zis, mă. Popa ești tu, da? Dacă n-ai urechi sau cum? Băi, dar asta de când citește Biblia prea o dă pe Biblie. Suflă și nu cerceta. Blow me, ce? Blow me și nu cerceta. Nu, nu este. Nu, dă-ți beau. Asasinare. Hai să-l fixăm? Hai să băgăm, uite, să băgăm să-l fixăm. Să-mi suc picioarele? Filmăm această sirenă drăguță pe cale dispariție. Au, șarpe! Suc șosetele la această sirenă drăguță pe care dispariție. Se numește, e din specia Molnarius Supercositus. Uite-l pe meu, uite-l pe meu. Mai dai, mă, mai dai, mă. Dai să învârtă. Avem talente nebănuite aici. Te ducem la România cu talent. Poate se sparge, mă, piși pe el. Ui, bă, dar ea era... De câte ori era să cade, era așa și revenea. Astăzi, Ăsta este paznicul bă, dacă îmi stoi... care păzește, e paznic, nu? Ăsta e paznicul care păzește, că dacă nu... Eu? Ton, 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 ton. Șezi. Da, nu? Nu? In the canyon. Și eu vreau. Da. Hai să mergem cu acolo. Stropițico! Acolo sus nu poți să te urci, nu? Eu cam, cum așa, pe lateral. Mă merg și eu. Ce oare cât e de adâncă? Bă, mai multe la bunicul meu nu-i nicăieri, deci nu știu de ce vă temeți să vă udați. The fuck? Pentru că n-a venit eu de Hai, mai nat odată, bă! Ce rapid vine încoace! Hai, bă, mai nat odată, bă, vină încoa! Bă, hai înapoi! Hai înapoi! Hai! Hai, 2, 3 și... Am eu, uite, uite cât e apa, era peste picioarele lui
Peste picioarele lui Robi era, mă. Aici e șoară. Era... A mie îmi pare rău, dar cum te simți după această încântabilă... Bă, stai mă să vorbesc, mă, cu tine, vino ca unde fugi. Pulă. Monkey man. Și zic de mine că-s maimuță. Ai notat mult, bă. E bun. Aveți topoare pe mine, da. Nu să tai lemne. Dă macete. A fost un adic. Nu știu de. Da. Vezi, mă, Dă un pic. Ca în Duke Nukem, dă un pic. Fii atent, Duke Nukem. Deci dacă tai lemne cu papucii de piele, fomă. Cum muri de nici gata. Ăsta? Nu. Să dă pe ăsta. Trade. Wow, stai așa, fail, fail of the year. Dă-i motherfucker așa pe el. Veniți, mă, pe dimineața. Dar nu trebuie să-l ții și... Sună ca toaca. Știi? Da. Deci nu mă spun. Și lași. Dai, topul. Lași așa, cu mâna lejer. Ce faci, crezi? Avea... Filmează. Dar stai pe la mă, că nu se comestibil. Ce, mă? Mai vorbește. Și-am de topor. Hai să fac poză. Băi, stați la poză. Imediat. Acum nu avem semnal. Da, stai. Stați acolo. Hai mă, stați acolo, stați acolo. Și că filmezi. Filmezi. Eram... Săras. Bă, da, pe cine mai este? Avem foc, nu? Sare încărcat de niște români. Unde l-aveam? Oh, deci fac, uite. Ciubac. Ăsta este focul care l-am furat. Aia, și-a filmat orice. Filmez orice. Da, că puneți spală la pulă. Ali filmografie, mă. Haide, tu știi câte am? Haide, viața aia. Avem filme, nu? Ce-i cu accentul ăsta? Da, nu? Nu știu, nu? Pițurcă, nu? Bărban de la... Oh, am luat! Zic pulă! Alex, să-ți ia cu pantalonii. Nu cred. Dar cât-s de uz?